All right, Zephaniah chapter number 3. As you're turning there, that's where our message will be at tonight. Zephaniah 3, în timp ce deschizi acolo, de aici va fi mesajul nostru astăzi. As you're marking your place there, În timp ce vei ține locul tău acolo, I will mention that you might want to mark your place in Revelation, vă menționez că trebuie să-ți ții un loc și în Revelația, chapter 11, capitolul 11, Matthew 24, Matei 24 and Malachi, și Maleachi, chapter 3. capitolul 3. We'll also go to some other places, De asemenea, vom merge în alte locuri, but I can't ask you to mark so many pages at a dar time. nu pot să vă cer să țineți semn la atât de multe pagini. So let's start by reading Zephaniah chapter number 3, verse 1 through 4. Citim Zephaniah 3, 1, 2, 3, 4. Woe to her that is filthy and polluted, to the oppressing city. Vai, cele murdare și întinate cetăți asemenitoare. She obeyed not the voice, she received not correction, she trusted not in the Lord, she drew not near to her God. Ea nu a ascultat de acea voce, nu a primit disciplinarea, nu s-a încrezut în Domnul, nu s-a apropiat de Dumnezeul ei. Her princes within her are roaring lions, her judges are evening wolves, they gnaw not the bones till the morrow. Prinții din lăuntrul ei sunt lei răniți, judecătorii ei sunt lupi de seară, ei nu rod oasele până ziua următoare. Her prophets are light and treacherous persons. Her priests have polluted the sanctuary, they have done violence to the law. Profeții ei sunt persoane ușoare și perfide, preoții ei au întinat sanctuarul, ei au încălcat legea. Now, this chapter Acest capitol has 4 major themes. are 4 lucruri majore. Now, we'll have to take a lot more than 4 messages probably to preach them. Cu siguranță va dura mai mult decât 4 mesaje ca să predicăm aceasta. The first part you see La prima parte care o vezi is the pollution of Israel, este poluarea lui Israel, specifically the city of Jerusalem. în mod specific cetatea lui Ierusalim. The second part we will A see doua parte pe care o vom vedea is the punishment for Israel. este pedeapsa pentru Israel. Then we will see the purifying, Apoi vom vedea curățirea, purificarea. and then we will see their praise. Și apoi vom vedea laudele. Now, there's a lot of different parts of prophecy worked into this, Sunt o grămadă de părți diferite din profeție care își face intrarea and some information that we've wanted to get to from the beginning. și unele informații care am vrut să ajungem la ele de la început. But it's all weaved into these 4 major themes. Dar toate vor fi în aceste 4 teme majore. So tonight we're going to deal with that pollution. În această seară vom avea de-a face cu acea temă de poluare. And when I say that these are some things that we wanted to get to from the beginning, Și când spun că aceste sunt lucruri care am vrut să ajungem de la început, I have to admit trebuie să admit that I got ahead of myself că am ajuns înainte. because I told you early in the study Din cauza că v-am spus devreme în acest studiu that some of the things we'll deal with tonight, căci unele dintre lucruri care vom avea de-a face în această that we seară, would deal with them in chapter 3. că vom avea de-a face cu ele în capitolul 3. And yet I got ahead of myself a couple of weeks ago and discussed them in another message. Și iată, acum câteva săptămâni în trecut am vorbit despre ele. But it's not like the whole Armageddon situation. Dar nu este ca acea situație din bătălie din Armagedon, Where we see that it's referencing over and over to the same battle. unde vedem că sunt referințe ori după ori despre aceeași bătălie. It's actually nice De fapt este frumos, because it was part of a message that I had to throw in quickly. din cauza că era parte de mesaj care a trebuit să îl dau foarte rapid. And now maybe we can see a little bit of another side of that. Și poate acum putem să vedem un pic o altă parte din aceasta. As we were looking a few weeks ago at how God will restore part of Israel. În timp ce ne-am uitat cu câteva săptămâni în trecut cum Dumnezeu va restaura, va întoarce înapoi o parte din Israel. When you read this passage, Când citești acest pasaj, and he says, "Woe to her that filthy and polluted, to the filthy and polluted oppressing city." și spune, vai, cele murdare și întinate cetăți asuplutoare. Know that this should not be confused with where we were last week. Să ținem minte
aminte că acesta nu trebuie să fie în confuzie cu unde a fost săptămâna trecută. As he was talking about another city last week. Săptămâna trecută am vorbit despre o altă cetate. You know, last week toward the end of our message, Săptămâna trecută, spre sfârșitul mesajului nostru, looked at the phrases that are mentioned. Ne-am uitat la acele fraze care sunt menționate. As he discussed what he called the rejoicing city. În timp ce el discută așa cum îl cheamă o cetate care se bucură. And we saw that very clearly he was talking about Mystery Babylon or the kingdom of Antichrist. Am văzut că vorbea despre împărăția lui Antichrist. Because it's the same phrases that are said connected to it. Din cauza că sunt aceleași fraze care conectează cu acest lucru. However, when it comes to this, Dar când vine vorba despre aceasta, when you read this chapter, he clearly defines he's talking about Jerusalem. Când citești și acest capitol, vezi în mod clar că vorbește despre Ierusalim. In fact, some of the passages we'll look at tonight will continue to add to that. De fapt, la unele pasaje care ne vom uita în această seară va continua și va adăuga spre acest subiect. So in these verses, he describes Jerusalem descrie pe Ierusalim as being a city that is filthy and polluted, ca fiind o cetate murdară și întinată, and as being a city that is an oppressing ca city. fiind o cetate asupărătoare. He describes her as not obeying his voice, O descrie că ea nu ascultă de vocea lui, refusing to receive correction, refuză disciplinarea, să primească disciplinarea, that she didn't trust in the că Lord, ea nu s-a încrezut în Domnul that she hasn't come to God. și că nu a venit la Domnul, la Dumnezeu. And so concerning the condition spiritually of the city, În legătură cu condiția spirituală a cetății, there's a lot of important information there. sunt o grămadă de informații importante. You know, oftentimes when we talk about Israel's part in this part of the prophecy, Deseori când vorbim despre partea lui Israel în această parte de profeție, we talk about the remnant. vorbim despre acea rămășiță. You know, most time when people talk about Israel in prophecy, they talk about that portion that will come back. De multe ori când oamenii vorbesc despre Israel în profeție, vorbește despre acea porțiune care va veni, o porție de israeliți care se vor încarce. But here he's describing that other side. Dar aici descrie cealaltă parte. The side that I hope to show you before the end of the message. Partea care sper că am să vă arăt înainte să termin mesajul. Will follow after the Antichrist instead of Christ. Care va urma pe Antichrist în loc de să-L urmeze pe Hristos. These are the ones Acestea sunt cele that God says has no fear. Aceștia sunt cei care Dumnezeu spune că nu au nicio teamă. The ones who, no matter how many times they've been corrected, they refuse to receive. Aceștia sunt cei care nu contează de câte multe ori a fost corectați, ei au refuzat. In fact, you will see Vei vedea, dar that even that ties into the message chiar tonight. și aceasta leagă cu mesajul din această seară. Because all of the passages, Din cauza că toate pasajele or most all of them, sau majoritatea dintre ele that deal with Israel being, or Jerusalem being a polluted city, care are de a face că Ierusalim este o cetate întinată in terms of prophecy, în termen de profeție, deal with the fact that before you could say they really became that. Are de a face cu faptul că înainte ca ei într-adevăr să devină această Or I should cetate, say maybe before they reached the bottom. sau să spun că înainte să ajungă la fund, That God had already given them preachers. că Dumnezeu deja le-a trimis predicatori. So actually our two main points are covered just in the first two verses. De fapt, punctele noastre, primele noastre puncte sunt acoperite în primele You versete. know, their pollution and God's preaching. Ei sunt întinarea lor și predicarea lui Dumnezeu spre ei. The spiritual condition of the majority of Israel, Condiția spirituală a majoritatea din Israel, because a remnant would mean a smaller portion. din cauza că o rămășiță va fi o porție mică. Parts of Malachi seem to imply that it would be about a third. O parte din Maleachi se pare că spune că vorbește despre o treime That would make up the remnant. care va fi în acea rămășiță. Now I won't argue that. That's what it seems like. Dar aceasta se pare că arată în Maleachi. Now one passage we read about tonight actually says half. Un pasaj care vom citi în această seară de fapt spune că jumate. But it seems to be more so talking about something a little bit different. Dar se pare mai mult că vorbește despre ceva un pic mai diferit. But you're going to see that at least half, maybe 2/3 Vei vedea că cel puțin jumate sau două treimi of Israel
din Israel will refuse Christ. vor refuza pe Hristos. That they will refuse to hear His voice. Ei vor refuza să asculte vocea lui Dumnezeu. The two preachers that are going to be there, they're going to refuse that. Acei doi predicatori care vor fi acolo, ei vor refuza. You know, their rebuking that comes from them, they're going to refuse that. Mustrarea care vine de la ei vor de asemenea vor refuza. And He's teaching that part of the problem Și învață că parte din problemă is that they didn't trust in God. este din cauza că ei nu s-au încredințat în Dumnezeu. And they didn't draw nigh to Him. Și ei nu s-au apropiat de El. So it's kind of like where we left off last week. Este aproape ca și cum am rămas săptămâna trecută. That the problem in the heart of man Problema în inima oamenilor that seems so incredible in prophecy, care se pare că este atât de incredibil în profeție, like the question we ask, ca întrebarea care am întrebat. how could people after seeing Jesus with their own eyes still refuse Him? Cum oamenii după ce l-au văzut pe Isus cu ochii lor încă refuză pe Isus? It's not a new problem. Nu este o problemă nouă. The same thing's true with this. Același lucru este adevărat cu aceasta. You know, we typically believe that Jesus ministered for about 3.5 years. Noi, mod tipic, credem că Isus Hristos va sluji pentru 3 ani jumate. So the same is here. They'll have preachers for 3.5 Și years. aici este la fel, vor avea predicatori pentru 3 ani You jumate. know, most people believe Jesus ministered sometime from around the age of 30 to about 33 and a half. Something like Mulți that. oameni cred că Isus a slujit a început slujba în jurul anilor 13 de ani și până la 33. And just as a majority of people still refused Him then, Și așa cum majoritatea de oameni încă l-au refuzat atunci, and He stood and said, "How oft I would have gathered you as a hen under my wings." și el a stat și a spus de câte ori am vrut să vă adun ca o găină sub aripile ei, But that they refused to draw nigh unto dar ei Him. au refuzat să se apropie de el. That same problem is going to be present even in the last times. Aceeași problemă va fi prezentă chiar și în ultimele zile. And so that's what the main thing being discussed here tonight. Aceasta zice va fi lucrul principal care va fi discutat în această seară. He tells her that her princes are roaring lions. Spune că prinților sunt lei răcnind. The quickest conclusion to that, Cea mai rapidă concluzie and pentru I think aceasta. that this is one of those situations where the easiest conclusion is probably the right one. Și cred că este una dintre cele mai ușoară decizie corectă. Is that he would be comparing them to the devil, the roaring lion who seeketh whom he may devour. Este că el îi compară pe ei cu diavolul care este ca un leu răcnit. Now, like with all things in prophecy, you can take it deeper, sure. Cu toate lucrurile în profeție poți să descoperi mai multe. But it would seem that he's saying your princes are devils, Dar spune că prinții voștri sunt diavoli, your judges are wolves, judecătorii sunt lupi, which is, of course, we know something associated with false prophets. cu care noi știm că lupii sunt asociați cu profeții falși. It's associated with people who are trying to sneak in and destroy. Sunt asociați cu oameni care încearcă să intre și să distrugă. Now, when he says the evening wolves that don't chew on the bone until tomorrow, Acei lupi de seară care nu rod oasele și pentru a doua zi. I didn't look to see what people's opinion was on this. Nu m-am uitat să văd ce este opinia oamenilor despre aceasta. But my belief would be Dar ceea ce cred eu este, that since we are talking about judges, din caz că vorbim despre judecători, that he's describing them as being corrupt, descrie că ei sunt corupți, and not just corrupt, but fattened from that corruptness. dar nu doar corupți, dar sunt umflați din această corupție. To the point that they have enough meat to eat that they don't have to chew on the bone until tomorrow. Până la momentul că au îndeajunsă carne să mănânce, că nu trebuie să mai roadă oasele până a doua zi. Că sunt plini de corupție. Part of what supports this Partea ce susține aceasta would be, for example, Micah 4, verse 9. ar fi exemplu Mica 4:9, which is a prophecy about end time, care este o profeție despre zilele din urmă, about his second coming. despre a doua venire a lui. And we'll look at more of that chapter another night. Și ne vom uita mai mult la acest capitol altă zi. But God asks Israel, why do you cry aloud? Dar Dumnezeu îl întreabă pe Israel, de ce strigați tare? He says, do you have no kings? Spune că nu aveți împărați? You know, has your counselor perished?
a pierit sfătuitorul vostru. So you see in that passage he's saying there is no leadership, there is no wisdom or counsel being Vedem given, în acest pasaj că spune că nu este conducere, nu este sfătuire, which supports what's going on here. care susține ceea ce se petrece aici, în capitolul acesta. Then he goes on to say, Apoi continuă și spune, her prophets are light and treacherous persons. profeții lor sunt persoane ușoare și perfide. Jeremiah 6 probably gives a good understanding of what Ieremia that is. 6 probabil ne dă o înțelegere mai bună. Because he describes something quite similar. Că descrie ceva aproape similar. I believe he even calls those prophets treacherous as well. Chiar îi cheamă pe acești profeți de asemenea ușurati. He describes them as being prophets who offer comfort where there is no comfort. Spune că aceștia sunt care oferă, sunt acei profeți care oferă confort când nu este Preachers who just preach it's all okay, God doesn't care what you do. un fel de această mentalitate că predicatorul predică că Dumnezeu nu-i pasă. In fact, if you remember, a phrase that pops up commonly about prophecy Dacă ți-aduce aminte o frază care sare deseori despre profeție, is that part of the mentality of Israel at that time parte din mentalitatea despre Israel în acele timp will be men who say God will not do good or evil, he just doesn't care. ar fi că oamenii vor spune că Dumnezeu nu face bine și rău, lui doar nu-i pasă. And that's always been something Că that's lui preached. nu-i pasă de bine și rău, doar nu-i pasă nimic. I would say you're probably seeing a more dramatic increase of it right now. Aș spune că ai vedea o creștere mai dramatică acum. Because now it's not so much something the world has always said, but a lot of churches preach Din that. cauza că acum nu este ceva care lumea întotdeauna a spus, dar multe biserici predică acest lucru. And then he says finally that her priests have polluted the sanctuary, they have done violence to the law. Spune, preoții au întinat sanctuarul, ei au încălcat legea. He considers the way that the priests have destroyed his law. El consideră că felul în care preoții au distrus legea lui. And you'll see actually when we get to Isaiah part of what he's talking about. Și când vom ajunge în Isaia, parte despre ce vorbește, vom vedea that they have done violence to it. este că a încălcat, That they have attacked his că word. l-a atacat, And that they have polluted his worship and the way he wants things că done. a întinat închinarea și lucrurile cum el le They've dorește. polluted the truth of God's word. Let's El put it that a way. întinat adevărul cuvântului Dumnezeu. Now I say that Am spus aceasta because when we look in Zephaniah, that's what he has to say about când the ne pollution. uităm în Zephaniah, aceasta este ce are nevoie, ce are de spus despre întinare. And that's really a quick run through of the different thoughts of those verses. Și aceasta este o fugire rapidă prin aceste idei. But as I said, if you start to study out what he talks about, Dacă începi să studiezi despre ce vorbește în acest capitol, that trail of breadcrumbs acea cărare de fărâmituri will take you to Isaiah. te aduce spre Isaia, It'll take you especially to Malachi te aduce în Maleahi, and Revelation. în Revelație. But of course, we've already saw it took us to Micah. De asemenea, am văzut că ne duce spre Mica, We'll even look in Daniel at one. vom vedea și în Daniel, dar. So that's why I give a quick look at what the different points in those verses are De saying. aceea v-am dat o privire rapidă despre ce spune în diferite puncte din aceasta. So that I can try to give a little more time to the major view of what he's talking about. Ca să încerc să dau mai mult timp despre vederea majoră despre ce vorbește. So with that, let's go to Isaiah 65. Cu aceasta să mergem în Isaia 61 And I'm going to read to you the first 5 verses. și vom citi primele 5 versete. Because Isaiah 65 Isaia 61 is describing Jerusalem at the point of Christ coming back. descrie pe Ierusalim în momentul când Hristos se va întoarce înapoi. And so we'll come here also in the next couple weeks În câteva săptămâni vom veni înapoi and study the later part of this chapter și vom studia partea mai de jos din acest capitol. to see as he talks about some of the things that are clearly Ca să prophetic. vedem că vorbește despre câteva lucruri care sunt în mod clar profetice. But first, let's just look at the first 5 verses Dar în primul rând să ne uităm la primele 5 versete. because this chapter actually runs parallel with Zephaniah 3. Din cauza că acest capitol de fapt merge paralel cu Zephaniah 3. All 4 of the major themes of Zephaniah 3 are found in Isaiah 65. Toate cele 4 lucruri majore care sunt găsite în Zephaniah sunt de asemenea
Isaia. And so if we're just going to read the part that's parallel to our passage, Și dacă vom citi partea care este paralelă cu that's verse 1 through 5, acesta este versetul 1 până la 5. as he tells us the spiritual condition of Jerusalem. În timp ce ne spune condiția spirituală a lui Ierusalim. It says, I am salt of them that ask not for me. I am found of them that sought me not. Behold me unto a nation that was not called by my name. 65, verse 1. Isaia 65 cu 1. Sunt căutat de cei ce m-au întrebat de mine, am fost găsit de cei ce nu mă căutam, am spus iată-mă, mâine națiuni care nu a fost chemată după numele meu. Now, that particular verse deals more with you and I, but Acest verset are mai mult de a face cu tine și cu mine. I have spread out my hands all the day unto a rebellious people, which walketh in a way that was not good after their own thoughts. Mi-am întins mâinile toată ziua spre un popor răsfătit, care umblă într-o cale care nu era bună, după propriile lor gânduri. Now, here's our first look into what Israel is like. Aici este prima noastră privire spre cum este Israel. A rebellious people that walk after a way that's not good. Un popor rebelios care merge pe o cale care nu este bună. And after their own thoughts. Și după propriile lor gânduri. A people that provoketh me to anger continually to my face, that sacrifices in gardens and burneth incense upon altars of brick. Un popor ce mă provocă la mânie continuu, chiar în fața mea, care sacrifică în grădini și arde tămâie pe altare de cărămidă. Those last two things are references to idolatry. Aceste ultime lucruri care se referă despre idolatrie. Which, if you remember Isaiah 2 and other passages, Dacă vă aduceți aminte Isaia 2 și alte pasaje, he specifically states the land will be full of idols. În mod specific spune că acel pământ va fi plin de idoli. But he says there are people that constantly provoke him to anger. Dar spune că este un popor care în mod constant, continuu îl provocă spre mânie. Which remain among the graves and lodge in the monuments, which eat swine flesh and broth of abominations is in their vessels. Care rămâne printre morminte și găzduiește în cavouri, mâncând carne de porc și zeamă de urăciuni este în vasele lor. This points back to what he said about them doing violence to his law. Aceasta direcționează înapoi spre ceea ce spune că vor face încălcarea legii. He's talking about that Israel, vorbește că Israel, who claim that they still serve him, care spune că încă îl slujește pe Domnul, even after rejecting him, chiar după ce l-a respins, that the violence they'll do to his law is to completely live against it. Încălcarea care va face spre legea va fi în mod complet împotrivă. Because he names several laws they're breaking. Din cauza că numește câteva legi care le-a încălcat, le-a rupt. Which say, stand by thyself, come not near to me, for I am holier than thou. These are a smoke in my nose, a fire that burneth all the day. Ei care spun, stai singur, nu te apropia de mine, că sunt mai sfânt decât tine. Aceștia sunt un fum în nările mele, un foc ce arde toată ziua. So if you really want to see the most descriptive thing Dacă vrei să vezi într-adevăr cel mai descris lucru about why a large portion of Israel will not turn to Christ, de ce o porție mare din Israel nu se va întoarce spre Hristos and what their spiritual condition is at that și point, care este condiția lor spirituală în acel moment. he says it's when they tell him, you stand over there. Este atunci când îi spune, tu stai, rămâi We're acolo. holier than you. You Noi don't suntem come to mai us. sfinți decât tine, nu veni la noi. Now, when you see that, Când vezi aceasta, of course you can make applications to Christ and his rejection, cu siguranță poți să faci aplicații spre Hristos și respingerea, but on the surface, it's clearly teaching their issue. dar la suprafață, în mod clar, ne învață problema lor. They feel like they don't need God. Ei se simțeau că nu au nevoie de Dumnezeu. They consider themselves to be holier than him. Ei se considerau că sunt mai sfinți decât El. So if you really want to see their pollution, I think it's most clearly defined here. Dacă vrei într-adevăr să vezi întinarea, cred că este cel mai clar descris aici. However, if you go with me to Revelation, Dar dacă mergi cu mine în cartea Revelația, we'll see that it runs a little deeper, vom vedea că spune un pic mai mult. that there's something else going on. Că este altceva care se petrece. In Revelation chapter number 11, we'll read verse 1 and 2. Revelația 1:11 vom citi versetul 1 și 2. But keep a marker here to come back later to read the rest of this Dar chapter. să ții semn aici din cauza că ne vom întoarce mai târziu. Verse 1 says, and there was given me a reed
like unto a rod, and the angel stood, saying, Rise and measure the temple of God, and the altar, and them that worship therein. Și de-a fost dat o trestie asemănătoare cu un păiat, și îngerul a stat în picioare spunând, ridică-te și măsoară templul lui Dumnezeu și altarul și pe cei ce se închină în aceasta. But the court which is without the temple leave out, and measure it not, for it is given unto the Gentiles, and the holy city shall they tread underfoot 42 months. Dar curtea care este în afară templului lasă-o afară și nu o măsura, fiindcă a fost dată neamurilor și vor călca în picioare cetate sfântă 42 de luni. Now, in case you don't study statistics and stuff like Branislav, Dacă nu studiezi statistici sau lucruri ca Branislav, 42 months is 3.5 years. 42 de luni sunt 3 ani jumate. Now, I expect him to get that quick, but the rest of you, I'll do the math. Eu aștept ca el să înțeleagă această rapidă pentru voi, restul am cu matematica pentru voi. For 3.5 years, Pentru 3 ani jumate, it's said that Jerusalem will be tread under the street, spune că Ierusalim vor fi under the feet, I'm sorry, lăsați sub picioare, puși sub picioare, of the Gentiles. sunt sub picioarele neamurilor. Now, if you want to understand what that means, Dacă vrei să înțelegi ce înseamnă, we'll look at Revelation 13 in a second. ne vom uita la Revelația 13 imediat. But what I can say before we get Dar ce there pot să spun înainte ca să ajungem acolo, is this is teaching us that for, I'm going to say, the last 3.5 years, aceasta ne învață că pentru ultimii 3 ani jumate, and I've given you plenty of reason to believe it's the last și v-am 3.5 dat years de ajunse motive de ce eu cred că este 3 ani in other jumate, messages. în alte mesaje. But in the next few verses I'll give you, I'll show you exactly Dar why. următoarele versete care am să le dau, am să vă arăt. For the last 3.5 years of the 7 years of tribulation, Pentru ultimii 3 ani jumate din acei 7 ani de încercări, the Antichrist is going to take over Jerusalem. Antichrist va lua pe Ierusalim, va conduce And he will tread it under the feet of him and the Gentiles. și vor arunca aceasta sub picioarele lui și neamurilor. Now, we're going to see about the prophets in a minute. That's the rest of chapter 11. Vom vedea where we're profeția at there. imediat, acesta este restul din capitolul 11. But let's go over to chapter 13. Dar mergem acum în capitolul 13. Chapter number 13. Capitolul 13, And we'll begin reading, we'll start in verse 5. vom începe cu versetul 5. Just because it ties some of this together. Doar că leagă câteva lucruri împreună. And there was given unto him a mouth speaking great things and blasphemies, and power was given unto him to continue 42 months. Și a fost dată o gură care vorbea lucruri mari și blasfemii. Și a fost dată putere să continuă 42 de luni. Now, this is talking about the beast, the Antichrist. Vorbește despre fiară, despre Antichrist. So again, 3.5 years. 3 ani jumate. And he opened his mouth in blasphemy against God, to blaspheme his name and his tabernacle and them that dwell therein. Și și-a deschis gura în blasfemie împotriva lui Dumnezeu pentru a blasfemia numele lui și în tabernacolul lui și pe cei ce locuiesc în cer. And it was given unto him to make war with the saints and to overcome them, and power was given him over all kindreds and tongues and nations. Și a fost dat să facă război cu sfinții și să-i învingă și a fost dată putere peste toate rasele și limbile și națiunile. And all that dwell upon the earth shall worship him, whose names are not written in the book of life of the Lamb slain from the foundation of the world. Și se vor închina toți cei ce locuiesc pe pământ, cei ale căror nume nu sunt scrise în cartea vieții Mielului înviat de la întemeierea lumii. If any man have an ear, let him hear. Dacă vreun om are ureche, să audă. He that leadeth into captivity shall go into captivity. He that killeth with the sword must be killed with the sword. Here is the patience and the faith of the saints. Cel ce duce în captivitate va merge în captivitate, cel ce cu sabia va ucide trebuie să fie ucis cu sabia. Aici este răbdarea și credința sfinților. Now, what is being taught here Ce ne învață aici is that for 3.5 years, este că pentru 3 ani jumate he is going to present himself as God. el se va prezenta ca fiind Dumnezeu. That he is going to
blaspheme the God of heaven, El va blestema Dumnezeul cerului and that he will declare war și el va declara război on anyone who refuses him as God. asupra tuturor care îl vor refuza pe el ca fiind Dumnezeu. Now, Revelation 11 teaches that as well. Revelația 11 ne învață de asemenea același lucru. Matthew 24 teaches that. Matei 24 ne învață același lucru. And also we'll see Daniel 9 Și teaches de that. asemenea vom vedea în Daniel 9 că ne învață aceasta. But what is being taught Dar ce ne învață is that the pollution of the city este că întinarea cetății is not just the spiritual wickedness of the Jewish people, nu este urăciunea spirituală a ideilor, but that this man is going to come into the city, dar acest om va veni în cetate, blaspheme God. va blestema pe If we Dumnezeu. go by this passage, he's going to declare himself to be God. După în acest capitol ne spune că el se va declara că este Dumnezeu. Demand to be worshipped. El va porunci să fie închinat asupra lui. And here it just mentions putting people in captivity or killing. Și aici doar menționează că va pune oamenii în captivitate să îi va But omorî. something that comes up in a lot of these other Din passages cauza că este ceva care apare în alte pasaje, that you don't hear talked about a lot care nu auzi prea mult că se vorbește despre aceasta. is that most people teach that anyone who rejects him, he'll just kill them. Este că mulți oameni învață că oricine care îl va respinge, îl va omorî. But he talks about their captivity multiple Dar times. vorbește despre captivitatea lor de mai multe ori. In fact, even if we went back to Zephaniah De 3, fapt, dacă am merge înapoi în Zephania 3, one of the reasons he says Israel will praise him, un motiv de ce spune că Israel îl va talking lăuda, about Christ this time, vorbește despre Hristos în tura is aceasta, because he will deliver them from the captivity. este că El îi va elibera din captivitatea lor. So we see that he's going to kill or imprison, or even one passage seems to imply enslave. Și vom vedea că El ori îi va omorî, ori îi va pune în închisoare, sau în alte pasaje spune că îi va pune în sclavie. Those who refuse him. Pe cei care îl vor refuza. So we see two passages in Revelation teaching us. Am văzut două pasaje în Revelația care ne învață aceasta. That for the last 3.5 years he's going to do Că this. pentru ultimii 3 ani jumate El va face acest lucru. Let's go to Daniel chapter 9. Să mergem în Daniel 9, Daniel chapter number 9 Daniel 9, and verse number 27. versetul 27. Now, this passage by itself Acest pasaj, el însuși, is enough to preach on for nights. este de ajuns să predicăm o grămadă. This is one of those passages people just love to argue about. Aici este un pasaj care oamenilor le place să argumenteze. So if you would like for us to argue about it, we're not doing that. Dacă ți-ar place să ne argumentăm, nu vom face aceasta în acest seară. Daniel chapter 9, verse number 27. Daniel 9, 27. It says, "And he shall confirm the covenant with many for 1 week, and in the midst of the week he shall cause the sacrifice and the oblation to cease. And for overspreading of abominations he shall make it desolate, even until the consummation that determined shall be poured upon the desolate." Și el va confirma legământul cu mulți pentru săptămâna și în mijlocul săptămânii el va face ca sacrificiul și ofranda să înceteze. Și din cauza împrăștierii urăciunilor îi va pustii, chiar până la mistuire, și ce s-a hotărât se va turna peste cel pustit. Now, this is part of the prophecy Această parte din profeție where God says 70 weeks are determined upon thy people Jerusalem. este atunci când Dumnezeu spune că 7 săptămâni vor fi puse asupra Ierusalimului. So this is a prophecy very much about Israel. Aceasta este o profeție foarte mult despre Ierusalim, Israel. And if you take it in that regard, it's an incredibly, it's an amazing prophecy. Și dacă e așa fel, este o profeție minunată. Because what is prophesied Ce este profeție? is that if you take each week as a set of 7 years, Dacă ai lua fiecare săptămână ca fiind 7 ani, because week just has to mean 7. din cauza că o săptămână se pare că înseamnă 7. So if you take each one as a set of 7 years, Dacă ai lua pe fiecare ca un set de 7 ani, Daniel is prophesying Daniel profețește the exact year the Messiah would be born, exact anul în care Mesia va fi născut. from the time that the decree is made by the king, I believe, in Nehemiah.
din timpul când decretul este făcut de împăratul din Romanian. Now, if you do the math, Dacă ai face matematica and you count for the fact that their years would have been 360 days as opposed to 365, și ai socotit prin faptul că anul lor era de 360 de zile, nu 365, then it would take you from the year the decree was made, apoi te aduce pe tine din anul când decretul a fost făcut and those 69 weeks would add up exactly to the year Jesus și Christ was born. aceste 69 de săptămâni va fi terminate exact când Hristos va fi. Then you have what typically, and what I believe is that there's a gap. Apoi avem un spațiu. Now, there's a good reason for that. Este un motiv bun pentru aceasta. These 70 weeks are determined upon thy people in Jerusalem. Aceste 7 săptămâni vor fi determinate pentru asupra acelor oameni din Ierusalim. Very specifically about Israel. Din Israel, foarte în mod specific vorbește despre Israel. So we're not part of that. Noi nu suntem parte din acel grup. So from the time of the beginning of the church De la începutul bisericii until the rapture, până la răpire, we should not be included noi nu ar trebui să fim incluși. because we're not Jerusalem. Din cauza că noi nu suntem Ierusalim. We are grafted into the promise, Noi suntem gravați în promisiune, but we didn't replace them and God's not done with them. dar noi nu i-am înlocuit și Dumnezeu a terminat cu Israel. So we can't just say every time he says Jerusalem or Israel, oh, he's talking about us because that sounds nice to Și me. nu putem să spunem de fiecare dată când vorbește despre Ierusalim sau Israel, vorbește despre noi că sună fain. So then the 70th week becomes a set of 7 years, 70 de săptămâni devine un set de 7 ani. something that all of prophecy would agree with. Ceva care toate profețiile vor fi de acord. That's one of the most incredible things about prophecy, Aici este un lucru incredibil despre profeție. is to make sure you don't get confused. Este să fie sigur că tu nu vei fi confuz. God presents it as being that the tribulation is 7 years, Dumnezeu prezintă că încercările vor fi de 7 ani. at some points he divides it as being 3.5 years and 3.5 years. La un moment îl divizează, desparte că ar fi 3 ani jumate și 3 ani jumate. And then he takes, and sometimes he'll give you those numbers instead of in years. Uneori ne dă numere în loc de ani. He'll say something like a time, 2 times, and a half time. Uneori spune în timp, timpuri și jumate de timp. Then, if you're still confused as to whether he means literal years, Și apoi dacă ești încă confuz dacă înseamnă ani în mod literal, we see he gave it to us twice tonight in months. vedem că de 2 ori ne-a dat în această seară am văzut de 2 ori că ne le-a dat în săptămâni, în luni. In other places, he gives it to you in days. În alte locuri ne le dă ca fiind zile. And you see that every time it always adds up. Și fiecare dată vedem că se adună. And so the point of that Și ce vrea să spun în asta is that God is very clear that there is a 7-year period este că Dumnezeu este clar că vor fi o perioadă de 7 ani. that, contrary to what anybody wants to lie to you about, Care în mod contrar cu oricine vrea să te mintă, the Bible repeatedly refers to as the tribulation. în mod repetat Biblia se referă ca fiind încercările. The last 3.5 years Ultimii cei 3 ani jumate are very clearly called the Great Tribulation. sunt foarte clari că sunt acei ani de mare necaz. They're also called the time of Jacob's De trouble, asemenea, sunt chemate timpul de încercările lui Iacov and a few other terms. și prin alte termeni. One term that I would not apply to it, though, Un termen care nu îl voi aplica pentru el, that some people like to, unii oameni le place să aplice is the aceasta, great day of his wrath. este ziua mare a furiei sale. Because everything that this study has showed Tot ceea ce acest studiu va arăta is that that term is focused mostly on the last day, este că acel termen este mai mult accentuat pentru ultima zi. when he actually comes back. Este atunci când el de fapt va veni. So it's actually more zoomed in than just the whole 3.5 Și years. este de fapt mai zoomat, mai aproape decât 3 ani jumate. But Daniel says Dar Daniel spune that for 3.5 years, pentru 3 ani jumate that the Antichrist Anticrist will make a covenant, va face un legământ. that he'll try to make peace. Va încerca să facă pace. And again, that's something supported throughout Și prophecy. din nou acesta este ceva care este susținut de toate profețiile. But that after the midway point, or at the midway point, De la punctul de jumate,
he'll break that covenant El va rupe acel legământ with an event that is being called the abomination of desolation. cu un eveniment care este chemat I can't hear you. Whatever Joe said. But it's the event that Jesus will tell you this is what Daniel's talking about. Este acel eveniment We'll go care to Matthew 24 and Iisus look a at spus that. că despre aceasta vorbeam. But the point is Dar ce vreau să spun, that what he does at that moment ce face în acel moment is what Daniel's describing here. este ceea ce Daniel descrie And he aici. says from that moment is when he'll make war with the saints and with anyone who Și refuses spune to din trust him. acel moment este când va face război și mai departe. So let's jump all the way to Matthew 24. Să mergem în Matei 24. That way everyone who's in Romania inside of this will finally get the term we're looking for. In Matthew 24, În Matei 24 let's read verse 15. citim versetul 15 And then I'll actually go back to read verse 13 and 14 in a și moment. apoi voi merge înapoi să citim versetul 13 și 14. It says in verse 15, when ye therefore shall see the abomination of desolation spoken of by Daniel the prophet, stand in the holy place, who readeth, let him understand. Matthew 24:15. De aceea când veți vedea urăciunea pustiei spusă prin Daniel profetul, stând în picioare locul sfânt și citește să înțeleagă. Then let them which be in Judea flee into the mountains. Atunci cei care sunt în ideea să fugă munți. So up to this point, Până în acest moment, according to Daniel, conform cu Daniel, has been the 3.5 years, a fost 3 ani the jumate. first half. Prima jumate. Because Daniel said in the middle of the week is when he'll make desolate, El spune la jumate săptămânii va face pustirea. which is what Jesus calls the abomination of desolation. Ca așa cum Iisus cheamă că este urăciunea pustirii. Now, other passages talk about him standing where he ought not, where he shouldn't. În alte pasaje spune că stătea unde nu trebuia. We read where it says that he'll declare himself God. Am văzut în alte părți cum spune că el se va declara So the el fairest este Dumnezeu. conclusion Cea mai bună concluzie is that his great blasphemy, este că blasfemia lui cea mai mare, the thing that God calls the abomination of desolation, lucrul care Dumnezeu îl cheamă urăciunea pustirii, is when he will go into the temple and declare himself to be God este atunci când el va merge în templu și se va declara că el este and Dumnezeu. demand to be worshipped. Și va porunci lui să-i fie închinat. Now, if you read Matthew 24, Dacă vei citi Matei up to 24, this point there's been no persecution for Israel. până în acest punct nu a fost nicio persecuție pentru Israel. But there has to be 3.5 more years Dar trebuie să fie încă 3 ani jumate, where Israel gets persecuted unde Israel este persecutat and that Jerusalem is trodden under the feet of the Gentiles. și apoi Ierusalim este pus sub picioarele neamurilor. So again, this all lines up. Din nou, aceste toate se aliniază. That for 3.5 years he's going to build his kingdom, Că pentru 3 ani jumate el își va construi împărăția. so that as Revelation says, he has power over all the nations. Așa cum spune în Revelație că el va avea puterea asupra tuturor națiunilor. Once he has all of this put Odată together, ce va le avea toate împreună, then he will declare himself to be God, apoi el se va declara că este Dumnezeu. and anyone who refuses him will then be persecuted. Și apoi oricine care îl va refuza va fi persecutat. That's where the mark of the beast comes in. Acolo este unde apare semnul fiarei. You know, this, all the teaching about one world religion and government, all that's where all this really comes into pass. Tot ceea ce când ne învață despre o religie, o singură religie și toate lucrurile care se spune. That's why even when you read the seals, Și chiar când citești sigiliile, your first seals primele tale sigilii have nothing to do with the Antichrist causing problems. nu are nimic de a face ca Antichrist cauzează probleme. Think about it. Gândește. The first one is him simply being unleashed Primul sigiliu este că el este simplu deslegat, with a bow with no arrows. cu un arc și fără săgeți. So even that seems to suggest that he's going to come promoting peace. Și chiar cu aceasta se pare că sugerează că va veni promovând pacea. Then
The next one, Apoi, or let me just do the next three together. să le spun de fapt pe următoarele trei. You have war, Avem războaie, pestilence, or I'm sorry, famine, foamete and death. și moarte. And so immediately or following Imediat urmând, are things that God directly seems to have power. sunt lucrurile care se pare că Dumnezeu are putere asupra lor. Not stuff that the Antichrist seems to so much be doing himself. Nu lucruri că și cum Antichrist se pare că face el însuși. It's not until after the 3.5-year point that we actually see him doing most of the stuff he gets credit Nu for. este până după ce 3 ani jumate vedem că el începe să acționeze. That's why you have 7 trumpets and 7 vials focused on the last 3.5 years. De aceea avem pe cele 7 trompete și 7 vaiuri care se pare că sunt în cei 7 ani. And the one seal that really talks about all of Și that, despre acel sigiliu care se pare că vorbește mult. the 6th one, Acel a șaselea is by far the most graphic and violent of all. este cel mai violent. Because the last 3.5 years is where the heat turns up. Din caz că ultimii 3 ani jumate este atunci când That's where the water starts to boil. să se încălzească. And so with all of that said, Toate acestea spuse, there's one other thought mai este un gând that we haven't got into, care nu am intrat în el and we don't have time to get și into, nu avem timp. but I'll at least introduce it. Deci cel puțin am să-l introduc. Just before we get to the abomination of desolation, God says something. Înainte ca să intrăm în urăciunea pustiirii, Dumnezeu spune ceva. He says, starting in verse 12, Începând în versetul 12, it says, "And because iniquity shall abound, the love of many shall wax cold." spune din cauza că... All right, let's go back to verse 11. Matthew 24. We never left. So. Verse 11, "And many false prophets shall rise and shall deceive many. Și mulți profeți falsi se vor ridica și se vor înșela pe mulți. And because iniquity shall abound, the love of many shall wax cold. Și pentru că nelegiuirea va abunda, dragostea celor mai mulți se va răci. But he that shall endure to the end, the same shall be saved. Dar acela ce va îndura până la sfârșit, acela va fi salvat. And this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations, and then shall the end come." Și această Evanghelie a Împărăției va fi predicată în toată lumea, pentru mărturie la toate națiunile și atunci va veni sfârșitul. Now, there's something you have to consider. Este ceva care trebuie să consideri. In the build-up to the abomination of În desolation, această construire spre urăciunea pustiirii, God has already been doing something Dumnezeu deja făcea ceva. that brings him to a point where he says, this gospel will be preached unto the whole, all nations. Care îl aduce într-un punct când spune că această Evanghelie va fi dusă spre toate națiunile. Now, what we began with is covered in those verses. Where we started is covered in those verses. De unde am început este acoperit în aceste versete. And that is that because of the abundance of sin and false prophets, Și aceasta este abundarea păcatului și profeților falși. many people's hearts will wax cold. Multe inima oamenilor vor fi răcite. They will not love God, neither will they draw near to Him. Ei nu îl vor iubi pe Dumnezeu, nici nu se vor apropia de El. Now, I want you to notice something, Vreau să observați ceva, dar because this starts to cause some problems din cauza că aceasta începe să cauzeze niște probleme with what is typically preached in a mid-tribulation rapture. cu ceea ce în mod tipic este predicat în răpirea de la jumătatea timpului. The gospel that's going to be preached Evanghelia care va fi predicată is that he that endures to the end shall be saved. este cel care va îndura până la sfârșit, va fi salvat. He's not talking about salvation in terms of forgiveness of sin. El nu vorbește despre salvarea, despre mântuire. Because no version of what you preach can you actually make that work in the Din Bible. cauza că niciun verset poate să lucreze în așa fel în Biblie. He's talking about Christ coming back in the second coming at the end of that passage. Vorbește despre faptul că Hristos se va întoarce la sfârșitul acelui pasaj. He's telling you that things are about to get bad. Vorbește că îți spune că lucrurile se vor deveni rele. And actually, since Israel's all that's being dealt with for the next Și passage, din cauza că
vorbește doar despre Israel în următorul If you pasaj. read it in that light, Dacă citești în așa fel, what does he repeatedly preach to Israel in every prophecy passage we've been in? ce mod repetat îi predică lui Israel în fiecare pasaj în care a That fost? Christ is coming back to rescue them from the Antichrist at the end. Că Hristos va veni înapoi să-i salveze de Antichrist la sfârșit. Now, the reason why I'm emphasizing that Motivul de ce accentuez acest lucru is because there's a lot of ideas people get that just don't match up with what's sunt being said. multe lucruri care oamenii au și nu se potrivește. If we go by what we've already learned about the two witnesses, Dacă vom merge cu ceea ce deja am învățat despre cei doi martori, then God put them preaching in Jerusalem Dumnezeu punându-i pe el să predice în Ierusalim already, deja. because they preached for 3.5 years to the day. Din cauza că ei au predicat pentru 3 ani jumate până în acea zi. So by this point, God has turned his focus back to getting Israel where they were supposed to be in the first place. În acest moment Dumnezeu se accentuează ca să-l pună pe Israel, să-l ducă pe Israel unde trebuia să fie. That's why I wish we had time to go to Malachi, because Malachi clearly defines some of this. Deci am spus că mi-aș fi dorit să avem timp să mergem în Maleahi, că Maleahi ne descrie. Even just reading the rest of Revelation 11 clearly defines this. Doar citind restul din Revelația 11 ne descrie foarte clar. That for 3.5 years they preach. Că pentru 3 ani jumate ei predică. And this is why most people believe that the 144,000 Și aici de ce mulți oameni cred că cei 144.000 are going to be evangelists, to vor preach. vor predica. Because he says the gospel is going to be preached to the whole world. Din caz că spune că Evanghelia va predica asupra întregii lumi. Somebody has to do asupra lumii. Cineva trebuie să facă acest lucru. Almost every passage that talks about the 144,000 Aproape fiecare pasaj care vorbește despre 144.000 also discusses the gospel being preached to the whole world. de asemenea este discutat cu acest pasaj că Evanghelia va fi predicată asupra întregii omenii. You'll also notice that they don't seem to be set aside until after God's done talking about the two witnesses. De asemenea, vei vedea că ei nu vor sta deoparte, vor fi puși până ce Dumnezeu vorbește despre cei doi martori. So here's the thing I want you to take away. Aici este cu ceea ce vreau ca să pleci. For 3.5 years, Moses and Elijah will stand in Jerusalem and preach. Pentru 3 ani jumate, Moise și Ilie vor sta în Ierusalim să predice. And even with the abundance of miracles, Și chiar cu mulțimea miracolelor, many will not believe mulți nu vor crede. because of sin and false prophets. Din cauza păcatului și profeților falși. But at the end of the 3.5 years, Dar la sfârșitul celor 3 ani jumate, the Bible clearly says in Revelation 11 Biblia clar spune în Revelație 11 that the Antichrist will kill them că Antichrist îi va omorî. and that they will be left in the street for 3.5 Și că vor days. fi rămași lăsați în stradă pentru 3 ani jumate. Now, I've actually given other reasons De asemenea, vă dau alte motive as to why I believe it has to be the first part, de ce eu cred că trebuie să fie the first 3.5 years. în primii 3 ani jumate. But let's do some simple math. Dar să facem o matematică simplă. If it's 7 years to the day Dacă sunt 7 ani până în acea zi, that this tribulation period exists, că când acei ani de încercare există, and God tells you that they'll preach for 3.5 years to the day, și Dumnezeu spune că ei vor predica exact 3 ani jumate. well, they can't preach for the last 3.5 years then, Atunci nu poate să predice pentru ultimii 3 ani jumate, because God says that they will lay in the streets for 3.5 days before He raises them from the din dead. cauza că Dumnezeu spune că ei vor fi întinși în stradă pentru 3 zile jumate. He also says that them being raised from the dead Din nou spune ei fiind ridicați între morți and ascending to heaven și ridicați spre cer, is going to be something that causes other people to believe. va fi ceva care va cauza pe alții să creadă. If you haven't believed before He comes back, that's done. Dacă tu nu ai crezut înainte ca El să vină înapoi, s-a terminat. It's not like they're suddenly going to see Jesus come back and then, oh, these guys rose from the dead, now I believe. Nu este ca dintr-o dată va vedea că Isus vine înapoi și după ce acești tipi sunt acolo, ei cred. But since God seems to put everything as being divided either the first 3.5 or the last 3.5,
Dar cum se pare că Dumnezeu a pus toate lucrurile ca fiind divizate în primii 3 ani jumate și ultimii 3 ani jumate? Este un răspuns simplu. When the church is taken out, Când biserica este luată, then the Antichrist is unleashed, because atunci Antichrist este dezlegat. Thessalonians says it has to happen the same day. Din cauza că Tesaloniceni spune că Second Thessalonians chapter 2. În 2 Tesaloniceni 2. So when the church is taken out, the Antichrist is unleashed. Biserica este luată, Antichrist este dezlegat. That God will send these men to go and begin preaching, Apoi Dumnezeu va trimite pe acești oameni să meargă să predice. to prepare the way for His second coming. Să pregătească calea pentru a doua venire. For 3.5 years they preach. Pentru 3 ani jumate ei predică. Through their preaching Prin predica lor is where it seems the 144,000 come to believe. este unde se pare că cei 144.000 vin la credință. Through their preaching, Prin predicarea lor, which seems to take place throughout the last 3.5 years, care se pare că ea va avea loc în ultimii 3 ani jumate, is where this gospel, este că în această that evanghelie Jesus Christ is coming soon. că Iisus Hristos va veni înapoi, în curând. You know, that it may be bad now, but you just wait, He's coming to rescue us. Că poate El nu va veni imediat, dar așteptați că va veni și ne va salva. This gospel to wait on the real Christ and not the false Christ. Această evanghelie să aștepte pentru Hristosul real și nu fals. Don't accept that guy who just stepped up and said he's God. Să nu acceptați pe acel tip care s-a ridicat și a spus că El este Dumnezeu. The real Christ is coming to set His throne in Jerusalem very soon. Hristosul adevărat va veni și va pune tronul în Ierusalim foarte curând. That for the last 3.5 years, that will get preached across Pentru the world. ultimii 3 ani jumate acest lucru va fi predicat în jurul lumii. So you see several things going on. Câteva lucruri vezi că se petrec aici. But if I can try to bring this back to Zephaniah, Dacă încep să le duc înapoi, să mergi înapoi spre Zephania, you have two answers here. avem două răspunsuri. You have the reason why some will believe and why some won't. Motivul de ce unii vor crede și alții nu. The ones who believe Cei care vor crede is because faith comes by hearing and hearing by the word of este din God. cauza că credința vine prin auzire și auzirea prin cuvântul lui Dumnezeu. Because for 3.5 years, Moses and Elijah have preached to them, Din cauza că pentru 3 ani jumate Moise și Ilie le-a predicat and they believed. și ei au crezut. And then they gave to others that they might believe. Și apoi ei au dat aceasta spre alții și ca ei să creadă de asemenea. And that's why a large number of people will be saved even in Și this de time. aceea o porțiune mare de oameni vor fi salvați în acest timp. The answer as to why some will not believe Răspunsul de ce unii nu vor crede is because between sin este că între păcat, and false prophets, dintre păcat și profeții falși, the love of many will wax cold. dragostea multora va fi răcită. So again, you see, this goes right back to what we saw last week. Din nou, acesta merge cu ceea ce am văzut săptămâna trecută. The reason why some people would mourn at the fall of Babylon Motivul de ce mulți oameni vor plânge la căderea Babilonului and despise the coming of Christ și va disprețui venirea lui Hristos is because they love their sin too much. este că ei își iubesc păcatele prea mult. They don't want to let go of pride, idols, and love of this world. Ei nu vor să lase mândria, idolului și dragostea acestei lumi. So even the question Și chiar această întrebare. as to how someone could fall for the Antichrist and reject the Christ. Cum cineva poate să se ducă după Antichrist și să-l respinge? Especially when we point this at Israel, În mod special când vorbim despre Israel, who have most of the verses we've been looking at care majoritatea versetelor care le-am uitat, and have had them for thousands of le-a avut years. și le-a avut pentru mii de ani. It's because between false prophets and the love of sin, they don't want a Savior. Este din cauza iubirii păcatului și profeților falși și ei nu doresc Salvator. So there is a great message in this. Este un mesaj minunat în aceasta. That even though there will be a lot of people who love sin and hate the Savior, Chiar dacă vor fi mulți oameni care vor iubi păcatul și vor urâ pe Salvator, even in the most terrible time that has ever been from the foundation of the world, chiar și în cel mai teribil timp care a fost vreodată de la întemeierea lumii, even when the majority of the world is going to worship that man standing there declaring himself chiar God, și atunci când majoritatea lumii se vor închina acelui om care se va declara preaching will not lose its power, predica nu își va pierde puterea.
and people will still come to trust in Și Christ. oamenii încă vor veni și se vor încrede în Hristos. Let me even say this. Chiar să spun aceasta, When you're listening to a preacher, când asculți la un predicator and he's trying to tell you that there's a time period where people can't be saved like that, și încearcă să spună că este o perioadă când oamenii nu pot să fie salvați, God says his hand is not short to save by many or by few. Dumnezeu spune că mâna lui nu este scurtată să salveze mulți sau puțini. If you're going to build your doctrine off the idea that I don't believe many people or any people can get saved, Dacă tu construiești această idee că tu nu crezi că mulți oameni sau ceva oameni vor then you're already going against God. tu deja mergi împotriva lui Dumnezeu. And if you haven't become a liar yet, you're already getting dangerously close. Și dacă nu ai devenit un mincinos, tu ești aproape. So when you got somebody that their chief foundation of their doctrine Când ai pe cineva care fundația doctrinilor is, I just don't believe that many people can get saved, este că nu crede că atât de mulți oameni poate să fie salvați, well then they must have a very small God atunci poate ia un Dumnezeu foarte mic, who's not able to save by many or by few. ca să nu poate să salveze puțin